Bun găsit tuturor la horoscopul zilei de 6 decembrie 2020. Ziua aduce o mulțime de speranțe deșarte, iluzii și amăgiri. Oamenii care sunt înclinați să gândească fantezist vor putea face greșeli grave dacă se grăbesc cu decizii și nu se vor consulta cu nimeni. Merită să ne bazăm pe intuiție doar în relațiile personale. Indiferent de obiectivele pe care vi le-ați propune, încercați să găsiți oameni care se străduiesc pentru același lucru și vor putea face o echipă cu voi. Acum, să vedem cum va fi ziua pentru fiecare semn zodiacal în parte. Berbec și ascendent în Berbec. Te așteaptă o zi în care se vor întâmpla multe. Vei reuși să înveți lucruri noi din mers și vei începe să implementezi idei îndrăznețe. Dacă succesul material este unul dintre obiectivele tale, vei avea satisfacția de a-ți atinge obiectivul în această zi, cel puțin parțial. Datorită influenței combinate a planetelor, îți vei dezvolta și consolida în mod semnificativ situația financiară. La locul de muncă, încearcă să fii mai tolerant și să-ți moderezi brutalitatea, deoarece dacă te vei găsi în căutarea unei lupte cu colegii, va fi posibil să intri într-o situație foarte dificilă. Sfatul zilei de astăzi: nu da atenție criticilor colegilor tăi geloși. Taur și ascendenți în Taur. Prima jumătate a zilei va aduce multe dezacorduri și controverse. Oricine poate deveni adversarul tău, de la un coleg sau rudă, la o pisică sau un câine. Nu vei fi de acord cu orice și vei fi gata să porți discuții lungi pe orice subiect, dar aceasta este doar o scuză pentru a amâna lucrurile pe care nu vrei să ți le asumi. Ești adesea criticat pentru rigiditate și răceală. De data aceasta, vei dovedi că acești oameni greșesc, vei arăta că ești capabil să îți lași inima să vorbească, vei prefera mari sentimente decât principii și vei părea mult mai uman. Câteva mici incidente îți vor puncta viața de căsătorie, care va fi alcătuită din certuri și împăcări succesive. Vei fi iubit, dar nu vei ști cât de rău. Starea de spirit în schimbare poate avea un impact asupra nervilor partenerului. Cât privește finanțele, stelele nu îți vor oferi un cadou astăzi. Grăbește-te să plătești facturile, posibile amenzi, taxe și datorii. Acest lucru va evita atragerea de complicații și procese care te-ar pune într-o dispoziție foarte proastă și te-ar costa inutil. Sfatul zilei de astăzi: nu critica în permanență comportamentul altora. Gemeni și ascendenți în Gemeni. Este puțin probabil să petreci această zi fructuos dacă începi să afli cine este de vină pentru toate dificultățile tale. Este mai bine să te concentrezi asupra depășirii obstacolelor, deoarece vor fi destul de multe astăzi. Vei da impresia că petrecerea nu se termină niciodată prin multiplicarea cheltuielilor. Jupiter îți va pune în cap aceste idei foarte plăcute, dar și foarte scumpe. Cu toate acestea, va fi în interesul tău să recâștigi rapid contactul cu realitatea, altfel bugetul tău riscă să fie serios destabilizat. Dacă te afli într-o poziție de prestigiu sau de mare responsabilitate, de autoritate sau prioritate, vor fi aproape inevitabile, mai ales dacă te afli în domeniul artistic sau al spectacolului. Chiar dacă evenimentele sociale nu te interesează de obicei prea mult, de data aceasta îți vei îndeplini cu plăcere anumite obligații profesionale, cum ar fi cocktailuri și cine de afaceri. Totul pentru că vei admite că este foarte important să cultivi relații utile.
norocul va fi de partea ta și vei întâlni oameni care îți vor aduce beneficii într-un fel sau altul. Sfatul zilei de astăzi: o mică analiză sufletească din când în când ar fi o modalitate excelentă de a-ți înțelege greșelile și de a evita repetarea lor. Rac și ascendentă în rac. Vei dori calm, claritate și certitudine, dar abia după amiază le vei putea realiza. Nevoia ta de evadare, de noi orizonturi, vor putea fi satisfăcute și vei avea parte de multe satisfacții. De exemplu, o croazieră ar putea fi făcută în condiții foarte favorabile astăzi. 3 stele, toate frumoase, ar trebui să-ți permită să efectuezi operațiuni financiare bune. Acest cocktail planetar puternic ar trebui să te ajute să îți îmbunătățești veniturile. Este posibil ca cineva să-ți facă o propunere foarte interesantă, așa că nu ezita să o accepți. De asemenea, nu uita să îți reorganizezi investițiile. Așa vei câștiga mai mult. Și apoi vei putea să îți încerci soarta chiar la jocuri de noroc. Cu Jupiter și Soarele responsabil de forma ta, nu vei fi lipsit de veselie sau energie. Pentru a obține cele mai multe beneficii, optează pentru lecții de dans, care îți vor permite să faci mișcare și în timp ce te distrezi. Chiar dacă Jupiter te îndeamnă să cauți satisfacții imediate și reușite ușoare, încearcă să vezi mai departe și să rămâi discret cu privire la succesul tău. Va fi mai benefic pentru tine, atât din punct de vedere fizic, cât și mental. Sfatul zilei de astăzi: ar trebui să fii mai blând cu copiii tăi, deoarece cearta lor în mod constant nu ar încuraja decât încăpățânarea sau indiferența lor. Leu și ascendent în Leu. Zi propice. Te vei descurca foarte bine și vei putea prelua cele mai dificile și complicate cazuri. Bucură-te de timpul petrecut în familie. Acestea sunt cele mai prețioase momente din viața ta. Dacă crezi că o carieră sau banii sunt mai importanți, vei afla în cele din urmă ceea ce contează cel mai mult în lume. Ar fi păcat să ratezi ocazia de astăzi de a consolida legăturile cu cei dragi. Simțindu-te mult mai deschis și mai expansiv decât de obicei, va trebui să vezi câteva fețe noi și să îți lărgești orizonturile. O mică călătorie în străinătate ți-ar face cel mai bine. Acest lucru îți va permite în plus să uiți momentan de griji. Îmbunătățire semnificativă în viața ta profesională. Ambițiile tale vor fi favorizate. Oricare ar fi situația ta, mesajul astral este să îți recâștigi încrederea în tine și să mergi înainte. Sfatul zilei de astăzi: rețineți că viața privată și cea profesională ar trebui să fie întotdeauna în echilibru. Fecioară și ascendent în Fecioară. Este foarte dificil să stai liniștit. De multe ori îți faci griji pentru fleacuri. Oamenii care anterior te înțelegeau perfect și te susțineau în toate, sunt acum neprietenoși sau pur și simplu prea ocupați cu afacerile lor. Drept urmare, vei rămâne singur cu problemele tale și acesta iar devine un motiv de îngrijorare pentru tine. Creează condiții pentru o contemplare pașnică. Tăcerea te va scuti de o cantitate imensă de stres. Determinarea sursei unei agitații severe poate fi foarte dificilă, dar asta nu înseamnă că nu există nicio modalitate de a-ți calma nervii. O soluție va fi găsită mai târziu. Poate că intuiția ta te va sprijini în acest sens. Este un fapt incontestabil. Banii ne pot face viața mai confortabilă din multe puncte de vedere,
dar astrele te sfătuiesc astăzi să acorzi mai puțină importanță câștigurilor bănești și să cauți mulțumirea și pacea sufletului. Sfatul zilei de astăzi: o călătorie, un nou hobby sau o întâlnire într-un mediu diferit îți vor dezvălui o altă latură a lumii. Balanță și ascendent în balanță. Zi liniștită și roditoare. Este puțin probabil să îți deschidă noi orizonturi, dar îți va oferi ocazia să te distrezi bine și să te întâlnești cu oamenii care îți sunt dragi. Viața ta de căsătorie va fi în centrul atenției planetelor și va deveni o prioritate. De asemenea, vei fi condus să respingi tot ce ai trăit până acum, să îți schimbi total modul de a lua în considerare relațiile conjugale. Pentru unii, aceasta riscă să provoace o ruptură conjugală. Alții, dimpotrivă, vor reuși să stabilească un nou tip de relație de cuplu, iar cei singuri vor începe o aventură de dragoste numai dacă găsesc cu adevărat ceea ce vor să experimenteze acum. Stelele vor fi generoase cu tine. Acestea vor crea oportunități bruște în slujba ta, iar problema ta va fi să știi cum să le alegi pe cele mai bune pentru a-ți atinge obiectivele fără a te irosi inutil. În ciuda acestui vânt în pânze, nu te grăbi mult, deoarece acest lucru va tinde să te facă nesăbuit. Sfatul zilei de astăzi: uneori, tot ce aveți nevoie este o perspectivă nouă. Scorpion și ascendent în Scorpion. Ziua dedicată râsului și efectelor sale benefice asupra sănătății, cu binecuvântarea bunei planete Venus. Râsul va fi cu atât mai necesar dacă ești bolnav sau deprimat. Râsul nu este doar acea explozie bruscă de veselie, este și elixirul tinereții inimii și a spiritului. Astăzi, climat astral favorabil pentru tranzacțiile imobiliare, mult mai favorabil cumpărătorilor decât vânzătorilor. Cu toate acestea, ar fi mai bine să treci totul printr-o agenție decât să încerci să te descurci singur. Dacă îți place ideea de a petrece timp cu prietenii sau familia, aceasta va fi posibilă doar seara. Înainte de aceasta, vei avea mult de lucru. Din fericire, vei avea multă răbdare și îți vei putea finaliza sarcinile curente cu un zâmbet pe buze. Sfatul zilei de astăzi: răbdarea îți va permite să lucrezi calm, fără a-ți face griji cu privire la o recompensă ulterioară. Săgetător și ascendent în Săgetător. Frumoasă și puternică influență planetară în viața ta de cuplu. Discuții pline de viață, decizii importante de luat. Relațiile tale nu vor fi întotdeauna ușoare, dar datorită legăturii tale puternice vei ajunge să fii de acord. Dacă ai un proiect de lucru în comun cu partenerul, acum este momentul potrivit pentru a începe. Optimismul tău se poate estompa odată cu trecerea zilei, dar există acțiuni preventive pe care le poți întreprinde pentru a-ți spori entuziasmul. În primul rând, trebuie să renunți la așteptările nerealiste. Dacă ești șomer, această zi îți va oferi posibilitatea de a găsi un loc de muncă destul de plăcut, dar fără nicio garanție de durată. În aceste zile, probabil că va trebui să te mulțumești și cu asta. Încurajat de Marte, vei experimenta un îndemn de a-ți cheltui banii. Pentru a preveni o catastrofă, ia măsuri. Azi, fără bani, fără carduri de credit sau cecuri. Sfatul zilei de astăzi: știi să fii ambițios, dar nu-ți ipoteca viitorul lăsându-te în cheltuieli nejustificate.
Capricorn și ascendent în Capricorn. Este puțin probabil ca dezacordurile și disputele să fie evitate complet. Oamenii care anterior erau de partea ta au acum o poziție diferită și nu este clar la ce să te aștepți de la ei. Pot exista neînțelegeri legate de bani și uneori problemele financiare devin cauza dezacordurilor familiale. Dar atâta timp cât îți păstrezi bunul simț și îți ții emoțiile sub control, lucrurile vor putea fi soluționate. Vei lua în considerare serios creșterea confortului material al casei tale. Ar putea fi chiar o chestiune de a-ți schimba locul de reședință pentru a te bucura în continuare de facilitățile vieții moderne, fără a suferi dezavantajele. Continuă, deoarece circumstanțele sunt favorabile. Datorită aspectului frumos al lui Saturn, vei putea face investiții interesante pe termen lung. Pe de altă parte, nu ar trebui să te angajezi într-o aventură financiară care implică un risc prea mare. Cât privește cariera, în fața ta se vor deschide noi căi, așadar, fii pregătit să profiți de oportunitățile care se vor prezenta. Fii pregătit să te adaptezi dacă este necesar la circumstanțe noi și să îți schimbi metodele și obiceiurile de lucru. Sfatul zilei de astăzi: reevaluează-ți proprietățile și alegeți cu atenție sarcinile. Vărsător și ascendent în Vărsător. O zi minunată pentru rezolvarea sarcinilor dificile. Fii pragmatic astăzi și vei fi bine. S-ar putea să te simți nesigur, dar asta se datorează mai ales acelor multor sarcini care trebuiesc îndeplinite rapid. Nici măcar nu e timp să te gândești prea mult la strategia ta. Vei fi atât de motivat să câștigi mulți bani, încât dificultățile sunt departe de a te descuraja. Ele te vor stimula chiar. Vei fi destul de răsfățat cu privire la planul de sănătate, cu condiția să iei un minim de precauții. Din punct de vedere pozitiv, planeta Jupiter îți rezervă vitalitate excelentă, dar din punct de vedere negativ, din păcate, sunt posibile unele tulburări ale metabolismului digestiv sau circulator. Nimic serios, desigur, dar ar fi mai bine să interzici mesele prea bogate și să îți monitorizezi colesterolul. Sfatul zilei de astăzi: fă tot ce trebuie făcut, astfel încât toată lumea să fie confortabilă. Pești și ascendenți în Pești. Totul va ieși bine dacă te uiți la lucruri într-un mod realist. Nu trebuie să crezi că planurile tale se vor îndeplini de la sine sau că circumstanțele vor ieși atât de bine încât îți vei atinge obiectivul fără niciun efort. Dimpotrivă, cel mai probabil va trebui să lucrezi mai mult decât de obicei. Vei fi înconjurat, susținut de prieteni solizi, sobri în demonstrațiile lor emoționale și de al cărui atașament, fidelitate și simț al datoriei nu te îndoiești. Acest lucru te va liniști pe deplin și îți va permite să savurezi pașnic bucuriile vieții. Configurația astrală a lui Venus îți poate oferi un climat destul de tensionat la nivelul cuplului. Astfel, va trebui să te confrunți cu un partener a cărui dispoziție va fi răzbunătoare și care va fi foarte sensibilă la problemele legate de bani. Va trebui să te comporți ca și cu oul și să ai grijă să nu îl spargi. Sfatul zilei de astăzi: feriți-vă de excesele de tot felul.